Băi, crapă, băi, băi, mi-e crapă să-mi bag pula. Băi, brigătară, brigătară, n-am văzut. Bă, Leu, să-mi bag pula, uite, băi. Ce? Ce la fund, băi. Și duci la fund. Băi, brigătară, dă-te, băi, li. Băi, bag pula, mă, duci la fund. Dai, mă, tare, mă! Ar poate să dea, mă. Uite-o înapoi. Băi, mă, Uite-o. nu strică, mă, vărtem ușor, să vărtem golba. La stufa, fie mă, dar să ducă încolo, să ducă pe afară. E, la stuf se duce, la stuf. Nu, iată, nu are cum să facă, frate. Nu la masă, nu la masă. Eu, făcut de capată mea. Dați-vă, mă, că ăsta vă calc. Băi, dai striganul, moare, băi. Lelu, săracă, parcă eram... Nu știu, mă. Moare ca dracă, băi! Bă! La stuf, plic. Bă, bă, zic că de toni, aici e o tonă jumătate. Altă așa, olea. Ia, mișto? Dar te arunci... Băi, dă-i drumul la muzică! Și lasă geamurile... Băi, pulă, băi! Lăsați geamurile deschise și dați drumul la muzică! S-a căcat în gata, băi! Dă-i, mă, tare să urle muzica! Dacă-și bagă lanțurile, mai mișto face. Băi, dacă era liz la pata... Dar nici ăla vine cu vitează. Ia oța, mai filmează și tu să fumezi și o țigară. Care stă pe acolo. Ia mă, când gheață-mă limba pula în el. Ia mă, să fumezi și o Dă-i țigară. un țigară. Dă-i lui Varanga. Ia Varanga, filmează. Filmează tu și fumezi. Ia. Nu mai ies. Băi, Mitică, Ai rămas. Acolo și pui frână. Hai, coai!